Salutare oameni buni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi o să fie un episod special pentru că în spatele meu este un build special. Iar eu am amânat, sau hai să nu-i spun amânat, am întârziat acest videoclip dintr-un simplu motiv. Poate că ați observat în ultima vreme acest trend. Companiile lansează ceva pe piață și nu finisează partea software cu adevărat. Mai vezi un update imediat la câteva zile după lansare, mai vezi un update imediat la câteva săptămâni după lansare și așa mai departe. Ce vreau să spun este că din experiența de anul trecut cu seria 2000 de la Nvidia, unde am văzut că DLSS-ul nu funcționează chiar așa de bine la lansare, dar peste câteva săptămâni, peste câteva luni, cel puțin pe seria 2060, ei bine, îmbunătățirile erau evidente. Și același lucru am făcut și anul acesta. Ca să pot să testez un 3080, am așteptat ceva vreme până când producătorii încep să facă chipseturi ceva mai polișate, să-i spunem așa, software-ul devine din ce în ce mai performant, mai optimizat și bineînțeles actualizat și în sfârșit am o rețetă ca să pot să fac un build, să testez noua placă grafică, dar și seria 10900 de la Intel, mai precis 10900KF, un procesor fără placă video integrată. Hai să vedem despre ce este vorba. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Înainte de a merge mai departe, hai să vorbim și despre componentele esențiale ale acestui sistem. Prima dintre ele ar fi placa de bază, care și ea de asemenea este de la Gigabyte, chipset Z490, evident pentru gaming sau, gaming. Dar este o placă de bază foarte calitativă, cu răcire pe VLM-uri și toate goodies-urile pe care le are o astfel de placă în zona high-end. Mai departe, răcirea și ea este de la Gigabyte, este o răcire cu două ventilatoare mari, babane, de 140 ca să poată să răcească bestia de 10900KF. În final, toate componentele și ele sunt asamblate într-o carcasă de la Gigabyte. Este o carcasă mid-range, nu este o carcasă ultra-high și nici entry-level, dar îmi place că toate componentele au un căput înăuntru și am posibilitatea să-mi rutez cablurile, conductele și tot ce am eu nevoie pentru a crea un look minimalist. Să nu uităm de alimentare. Puterea sistemului este asigurată de o sursă Silentium PC de 750W, iar pe partea de stocare avem un HDD Seagate Barracuda de 2TB și un SSD Gigabyte NVMe de 512GB. Acum că am dat toate detaliile tehnice deoparte, hai să mergem către testele sintetice și povestea noastră de toate zilele pe care o știm cu toții. Gaming-ul, FPS-uri și temperaturi și așa mai departe. Înainte de a ne uita la testele sintetice, aș vrea să vă arăt temperaturile maxime pe care le-a atins acest procesor, dar și această placă grafică în ultimul test sintetic, și anume în Firestrike, unde am scos 28.494 scorul general cu 39.035 de puncte scorul pentru placa grafică. Temperaturile sunt următoarele. Temperatura maximă pe care am atins-o în procesor a fost de 82 de grade, iar în placa grafică 74 de grade Celsius. Aș vrea să fac o mică mențiune aici în ceea ce privesc setările și configurația BIOS a acestui sistem. Singura opțiune modificată a fost aceea care îmi sincronizează toate corurile la aceeași frecvență. Motivul pentru care nu am făcut overclock și nu am testat procesorul acesta mai mult este următorul. Noi aici avem un build custom. Alții vor încerca să-și facă și ei build-uri diferite cu același procesor, însă scorurile din testele sintetice pot varia în funcție de răcire. În acest sistem este o răcire destul de bună, însă vor exista persoane care vor opta pentru o răcire ceva mai ieftină. Așadar, nu am modificat setările din BIOS, nu am făcut overclock, singurul lucru au fost sincronizarea acestor frecvențe, a celor 10 nuclee. Iar acum să trecem la partea interesantă pe care o așteptați și voi, și anume gaming-ul. Vom începe cu Metro Exodus, unde aveți afișat în partea din stânga sus a ecranului toate detaliile despre temperaturi și procentaje de utilizare.
De asemenea, țin să vă anunț că jocurile pe care le vom testa astăzi vor rula la o rezoluție 2K cu toate detaliile date pe maximum, iar jocurile care suportă vor avea RTX și DLSS on. După cum puteți observa, avem între 90 și 100 de cadre pe secundă, ceea ce mi se pare wow. Iar jocul are niște detalii excepționale. Bine, jocul în sine mi-a plăcut de prima oară când l-am testat, de prima oară când m-am jucat. Aș vrea să vă arăt ceva, mai ales aici, în partea aceasta a jocului. Inițial nu pot să sar de aici și mă ajută Ana, parcă o cheamă, da, Ana mă ajută să mă cațăr. În cazul în care pic de aici, mașina a căzut, pot să mă cațăr pe mașină ca să ajung din nou sus și să nu rămân blocat într-o buclă, să trebuiască să dau reload. Mi se pare foarte interesant din punct de vedere al dezvoltatorului jocului. Hai să ne jucăm acum și Control, unul dintre jocurile mele preferate în ceea ce privește DirectX 12 și Ray Tracing. Mi se pare o implementare făcută ca la carte. Nu o să mai deschidem subiectul acesta, dar nu pot să mă abțin să vă arăt cât de frumos se vede aici reflexia geamurilor în lemnul lucios, chiar dacă geamurile nu sunt în câmpul meu vizual. Ce mi se pare mie foarte interesant este că jocul rulează la peste 100 de cadre pe secundă, cu puțin peste 100 de cadre pe secundă, ca să nu exagerăm. Variază între 100, 115, 120, am atins la un moment dat, dar toate setările sunt date pe Ultra High și așa mai departe. DLSS pornit, Ray Tracing pornit și rulăm cu DirectX 12. Mergem mai departe către Battlefield 5, unde, ei bine, aici trebuie să vă menționez ceva. Avem un mic bug în driverul de la Nvidia. Opțiunea DLSS nu funcționează, iar asta sper să se repare destul de curând. Nu ar împiedica foarte mult acest test, pentru că, după cum puteți observa, avem între 70 și 80 de cadre pe secundă și, practic, jocul rulează direct la rezoluția nativă a monitorului, ceea ce mi se pare destul de interesant. Placa este folosită în proporție de 100%, aproximativ 100%. Îmi place foarte mult cum se vede jocul. Nu este chiar stilul meu de joc preferat, dar îmi plac foarte mult detaliile. Mergem mai departe către Apex Legends, unde rulăm la 144 de cadre pe secundă, iar experiența de gameplay este cât se poate de fluidă. Să nu uităm, avem refresh rate foarte mare pe acest monitor, este la 144 de Hz. Bine, am exagerat când am spus foarte mare, nu este extraordinar de mare. Procesorul nici măcar nu simte jocul acesta, avem 15, poate sare un pic de 15%, 17%, iar placa grafică stă undeva între 80 și 90%, văd că acum a scăzut un pic sub 80%, dar nu contează acest lucru. Temperaturile sunt foarte bune, 77 cu 71 în zona aceasta. Foarte mulțumit sunt de experiența de gameplay în acest joc. Cred că este unul dintre puținele momente în care am testat 3 jocuri la rând și toate rulează la o rezoluție 2K cu detalii foarte mari și minima de FPS-uri a fost 100. Nu am văzut să scadă constant jocurile sub 100 de FPS-uri, iar aici văd că stau constant la 144 de FPS-uri. Mergem mai departe către PUBG, unde am aterizat în mijlocul nimănuiului, dar avem între 250, 260 și am văzut că a urcat chiar și până la 270 de cadre pe secundă. Procesorul nici măcar nu simte jocul acesta, în schimb placa grafică este folosită în proporție de 97-98%. Îmi place foarte mult nivelul de detaliu la care rulează acest joc și, bineînțeles, fluiditatea cu care se mișcă. Experiența de gameplay este neîntreruptă, exact ca și în jocurile anterioare.
Așadar nu am absolut nimic de comentat. Și în final, uite că am ajuns și la GTA 5, unul dintre jocurile mele preferate de-a lungul timpului, unde rulăm cu 160-170 de cadre pe secundă. Bineînțeles, toate detaliile sunt date la maximum în acest joc. Rulăm cu DirectX 11, deoarece jocul este destul de vechi și nu rulează cu DirectX 12, dar experiența este neîntreruptă, este fluidă, iar talentul meu de a conduce o mașină cu mâna stânga este groaznic. Trecând peste aceste lucruri, procesorul resimte ceva mai mult acest joc. Avem un procentaj de utilizare de 26, aproape 30%. În schimb, placa grafică stă undeva la 80%, cu mici spike-uri peste această valoare, dar nimic îngrijorător. V-am promis că pe finalul videoclipului vă arăt și cele două softulețe de la Gigabyte. Unul dintre ele este pentru controlul luminilor RGB ale componentelor atașate acestui sistem. În cazul nostru avem doar răcirea și LED-ul de pe placa video. În cazul nostru putem selecta o imagine custom, putem selecta diferite moduri pentru LED-urile RGB, iar aici în partea din dreapta avem controlul luminilor. Verde, roșu, mov, albastru și așa mai departe, culori favorite, intensitate, brightness și luminozitate de fapt. Softul este destul de simpluț de utilizat și nu ar trebui să fie o problemă pentru absolut nimeni. Următorul soft se numește Aorus Engine, iar aici avem ceva control mai detaliat asupra diverselor caracteristici ale acestei răciri. De exemplu, putem afișa pe ecranul integrat modelul procesorului, temperatura, frecvența și așa mai departe. Pot customiza imaginea, o pot roti de la stânga la dreapta, pot încărca altă imagine, pot pune un text custom și așa mai departe. În ceea ce privesc setările pentru placa grafică, avem detalii despre clock, boost, viteza ventilatoarelor și, în final, putere. Softul este destul de ușor de folosit, la fel ca și celălalt de dinainte, și ai putea să te joci cu diverse setări în funcție de preferințele tale. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Și după cum ați putut observa în minutele ce au trecut, acest sistem în această configurație este o bestie, undeva în stratosferă față de ceea ce am mai avut noi pe canal până în momentul acesta. Sunt puțin dezamăgit că nu am putut să mă joc cu DLSS Battlefield 5, dar aparent teoria mea de a aștepta puțin pentru a se actualiza și a se optimiza driverele nu a stat în picioare. Dar vor fi mai multe ocazii să testăm și această placă, dar și 3090, poate ne vine la un moment dat și ultimul model de procesor de la AMD, iar pe acela sunt foarte nerăbdător să-mi pun mânuțele, pentru că m-am uitat pe internet și vă invit și pe voi să faceți exact același lucru, să observați cam care este acum balanța pe piață între Intel și AMD. Ca să încheiem acest videoclip, dați-vă cu părerea despre 3080 și 10900KF în secțiunea de comentarii de mai jos. De asemenea, care ar fi build-ul vostru de vis sau care sunt componentele voastre la care reveniți cel mai mult și cel mai mult? Chiar sunt foarte curios de acest lucru. Iar până data viitoare, nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile, prețuri actualizate și atât. Ne vedem data viitoare!